Astăzi, eu cu Țiganu ne-am decis să ne deschidem propriul brand de burgeri. Acum, să vedem ce-o fi. Ne Facem deschidem business-ul nostru. Cum ne numim business-ul? Pula Food. Pula Pit. Nu. Fac. Pula Food. Sau nu știu dacă... Mamă, cum o facem glow? O glow normal. Oh! Oh! Un flăcări. Ia uite. Haide. Și Unde? unde pula mea camionul? Wait for the truck to arrive. Mai durează, mă? Hai să-mi bag pula mă ăsta. Uite-l mă. Cum e aici? Stai pe loc. De la Pula Foods. O să mâncați fix pula. Open. Close. A, și nu pot să iau mai multe deodată. Păi da, eu am cancer pe mine, nu pot. Deschid frigiderul, bag aici. Gata mă, știu, gata, știu. Fii Gata, un Ia o meniu. tavă, bag o tavă. Un meniu crispy strips, the big one. Pula the big one. The big one? The big... Fair enough. Ah. Doi burgeri sunt cam arși. Dar, bă, tu ce faci, mă? Ce fac, mă? Că nu știi să dai și tu grill? Păi ți întorc, prostule, că era să iarzi. Stai așa, Avem că localul nostru, mă duc eu la lume. o să devenim casieri. Care pe un restaurant. Care o să fie... N-avem muștar, n-avem maioneză, n-avem nimic. Bună ziua, mă scuzați, haideți la Pula Food. Am mâncat și varul 7. Comanda 69 Da. 420. Da? Poftiți, doamnă? A, trebuie să pun pe Mai un trebuie 3. să... Stai Mai așa. trebuie să mai faci un hamburger, îl fac eu. Bine, dar eu trebuie să găsesc un 3, burger patty 3. Ce să faci? Să pun aici burgerul. Cum eu mersese cu burgerul, mă, ești nebun? Are mână de nimic. Burger patty 3. Păi, nu, what? Use burger wrap for this. Ăla la masă? Nu. Vezi că ți-a venit un zi repede. Burger normal, cred, nu? Un dublu burger? Da, dacă... Dublu burger? Da. Și că trebuie să le iei și tu. Da, l-am luat. Nu, dar îmi scrie aici 2 hamburger la ecranul ăsta. Sigur că... Dublu hamburger. Da, bă, aici. Vezi că a venit aia, du-te ia repede. A venit tirul? Da. Bun. Asta a fost de căcarte? Da. E așa, faci așa, bun, e așa. Cine are un burger normal? Numărul 1, cred. Bună ziua! It seems like bă, i-am dat burgerul și a plecat. Pe bune? Futu-vă în gură să vă fudă muiștii dracu ce sunteți. It seems like o fut pe măta astea, it seems like. La Pula Foods. Fix la Pula Foods o futem pe măta. Mamă, tips pe Tips? masă. Tips pe masă. Ții frumos! 13 Aleluia! 13 dolari. 13 dolari. Mamă, moară Vlad! Pac. Așa. Bă, sunt prea bun. A plecat? A, nu. Bună ziua, doamnă. Vedeți, acum mâncarea e mult mai bună. S-a întors aceeași femeie de ieri, bă. A? Da. Că mi-ar pula. Un Ce burger? vrea, doamnă? Un burger? Un Imediat double se burger. prăjește. Un burger și un double burger. Mamă, pofticioasă, doamnă. Nu, doamnă, e un domn cu o doamnă. Că mi-ar pula, domnul. Domnul e cam pofticios. Imediat, acum. Nu mănânci cum mănânci la noi. Pula o iei în fiecare zi. Mamă, lasă așa. Nu mănânci cum mănânci la noi. Vino încoace dacă vrei, bărbați goi. Primul double să-l faci acum, hai. Gata. Mai bag acum încă un ăsta. Pac.
Imediat. Nu, e greșit. Ce ai făcut, mă? Stai așa. E greșit, mă. Ok, nu fucked up something. Ia, două de astea înapoi. Aia e, ăsta îl mâncăm noi. Oh my god. Da, mă, că Bă, am comandă așa de simplă. cum pula Mă, ce mea faci? că greșești? Mă, coaie, cum greșești? Da, și pune carnea pe grătar. Te rog eu, fă un hamburger normal și dui la persoana aia. Tine moare omul, dracu. Dă-te, mă, în pula mea. Cum Auzi. poți să greșești? Două comenzi. Comenzi? Două comenzi. La care masă? Ar fi tare ca în domnul din burgerii ăștia să-mi pun pula, îmi bag așa gen. Ok? Go ahead. Că nimeni n-a mâncat hamburger cu hot dog în el, nu? Nu cred. Dacă stau să mă gândesc bine. Tu ai băcat? Vino încoace să-ți dau recompense și un bucătar bun. Go! Oh! Shit! Ia uite cum a făcut ca un cowboy. Aoleu! Așa. Identify myself as a woman. Zici? Gata. Bagă-l. Acum îl bag. Ah! Gata. Bagă-l. Acum îl bag. Ah! Bă! Bă! Să iau morții în pulă.